căzușile astea din Thailanda. Mamă. Toată lumea zice că sunt mare, dar pe nu pare mare. Dacă știi să le faci, nu? Uitați-vă că se topește în gură. Doamne și ferește. Îmi plac. Sunt un pic amărâți, dar îmi plac. Așa ești, dar nu sunt mare să nu le poți mânca. Pui pe lumea. Uitați. Uitați aici la talamă. Mai că uite, n-aș merge la lucru. Gata de mâncat. Ciucă-ți asta. De completele voastre, mă. Are zi. Adevărat.